Prima dată vom da premiile speciale pentru tinerile speranțe, care cu ocazia asta au acumulat microbul ăsta pescuitului. Copilașii ăștia s-au pierdut pentru jocuri, pentru de acum nu-și mai au jucării, ăștia să-și ia numai scumă de pescuitul. Cineva Deci, toți pescarii astăzi au prins 192,43 kg. Inginer, nu? Inginer. Ori i-a speriat, ori a speriat cu cola ei, că noi ne așteptam la o recoltă mai zburată. Dar e bună și asta. Ca explicație, de ce totuși trăiesc peștii în apa asta, care la origine e apă uzată, de la spitale, spălătorii auto, WC-uri, tot ce e mai murdar în coșanul ăsta vine aici. Pentru că le curățim atât de mult, spre exemplu, cea mai mare otravă dizolvată în apă, că nu tulburarea e problema apei, ce otravurile dizolvate e amoniu. El intră, spre exemplu, ieri, aici am scris rezultatele de ieri, intrau din oraș 41 de miligrame, la carte spune că să nu vină din oraș mai mult de 30 de miligrame. Deci sunt unele industrii care nu-și fac preejurarea apei. Noi trebuie să dăm maxim 3 miligrame la litru concentrație în apă, pentru că la 5 miligrame la litru toți peștii mor. Până acolo mai rezistă. Noi, în realitate, dăm 0,038 de miligrame. Deci, vedeți că am de 20 de ori mai puțin decât am fi avut voie să dăm. Și performanța asta, dacă o comparăm cu cât este apă declarată potabilă, nu de bogă, 0,5 mg la litru, vedeți cam cum stăm cu calitatea apei depurate. Și acum, la categoria Tinere Speranțe. Bălan, Paul și Ionut. Eu uite, vă rog, felicitări. Șeful o să-ți dea o diplomă. Și tot șeful o să-ți dea și un cadou. De la un sponsor foarte apropiat. Apropo de sponsor. Cosmina, la categoria 11 ani. Urmează aici? Acum, urmează să uiți. Da? Păi și de ce nu o lăsăm să... N-a avut cum să deschidă mașina, că era cheile în altă parte. Categoria 11 ani, premiul special se acordă domnului Șerbu Tudor. Singurul pescar care a tras 2 capturi odată. Nimeni n-a mai reușit performanța asta astăzi. Deci cel mai tare împărcat. Dar și știu eu un sponsor special care e foarte dis. Da. Tot premiul special, dacă coborâm categoria la 10 ani, este Ardeleanu Mihnea. Bravo, bărbate, soții tot așa, după mai acolo, și premiul la... Mai vin la anul sau nu mai vin? Mai vin. Am spus, ăștia îți pierdut. La categoria 9 ani, premiul special, Tătaru Marian. Este aici? Sora și An copii. Au venit? Șerbu David. Bravo, bravo. Și acum? Tătarul. E și tătarul aici, copil. Cine este? Tătarul Cosmina.
Tătărul Cosmin. Două ăsta. Și Tătărul Marian. Poftiți domnul Tătărul. Domnul Tătărul. Ia și un cadou de acolo. Înțelegi. Și acum, juniorul, la categoria 7 ani, primul special și medalia de aur, domnul, la categoria, pardon, 5,5 ani, 5 ani jumate, domnul Bratosin Andrei. Este aici? Medalia la mine. Unde medalia? Aici? Păi pune-le, domnule. Da, asta s-a întâmplat. Asta e primul care l-a visat el. Eu nu vreau să spun de pe timp. Și-a văzut la Olimpiadă. Medalia. Asta e. Acum o să dau citire clasamentului la cantitate totală capturată. Și o luăm așa de la locul 33, Dragu Petrică cu 2,07 kg, Bălan Ionel 2 și 10 kg, Grosul Emil 2,31 kg, Tacu Silviu Marian 2,38 kg, Rugina Nicu 2,47 kg, Cricușie Georgiana 2,48 kg, Bejan Ionuț Daniel 2,74 kg, Arghilescu Adrian 3,38 kg, Șerbu Tudor, ăla cu 2 pești odată, 3,54 de kg, deci pescar serios. Asta și țineți mă, numai 3 ori. Niță Costel 3,55 kg, Clopot Radu 3,62 kg, Trif Costel 3,87 kg, Moișiu Dan Ștefan 4,58 kg, Pușcălău Dumitru, viticultor 4,69 kg, Ardeleanu Mihnea, premiat mai devreme 4,84 kg, Nica Octavian 5,11 kg, Ifrim Costită 5,31, Munteanu Libu 5,61, Bârsan Constantin 5,62, Vasile Constantin 5,78, Bivolaru Cosmin 5,81 kg, Anglia Vili 6,52 kg, Peinela Bogdan 6,93 kg, Tătaru Marian, autor ce a prins în mâinile ăsta, 7,05 kg, Ghinde Iulian 7,24 kg, Batog Mitel 7,82 kg, Bratosin Andrei 7,84 kg, în echipa medaliatului, Reiber Marian 8,64 kg, Calaine Gabriela 10,23 kg, Nedelcu Traian 10,39 kg. Și aici intrăm în treburi serios. În podium. Locul 3. La individual, la cantitate totală capturată cu 11,56 kg, domnul domnul Niță Iulian cu 11,50. Ia și premiul. Mă recunosc, n-a fost pregătit de mine. Iulian, ce dă? S-a înscris cu ultima instanță, n-a fost pregătit de asta. De acolo, de acolo. Aia cum ați spus. Scuzeți, toată lumea. Pe locul 2, cu 11,73 kg, Ferește câțiva icri. domnul Tudor Costel. Și acum locul învăit spre dezamăgirea tuturor.
Locul întâi e câștigătorul de anul trecut. Am și spus de acum că la anul înscrierea va fi 1 milion pentru el. Rade tot, nu mai lasă nimic la alții. Cu 14,62 kg prins în grele, domnul Tăbăcan Genic. Și acum trecem la categoria. Nu, 1 milion și 1 milion. Să vadă și numele proiectat. Pentru cea mai mare piesă capturată. Pe locul 14, domnul Străi Gălgă, care anul trecut a fost pe locul 1, acum a prins doar un pește de 1,67 kg, dar de la Ifrim Costică s-a trecut peste 2 kg, și anume, Ifrim Costică 2,28 kg, Bratosin Andrei, ăla cu medalia, 2,33 kg, Matov Mitel, 2,48 kg, Bivolaru Cosmin, 2,54 kg, Tăbăcarul Genică, bine că n-am luat și pe ăsta, 2,55 kg, Munteanul Liviu, 2,69 kg, Nedelcu Traian, 2,76 kg, Vasile Constantin, 2,83 kg, Tudor Costel, 2,83 kg la milimetru, Căineală Bogdan, 3,05 kg, Bursan Constantin, 3,26 kg, și aici, culmea culmelor, iar s-a repetat, câștigătorul locului întâi sunt 2. Cu aceeași greutate. Unul este Moișuc Dan Ștefan, și lângă ei va veni cu aceeași greutate, aceeași, nu cred că și-au mutat de la unul la altul, că e de departe, domnul Dincă Iulian. Acesta vă mulțumim pentru participare și